paharul de bere. Bă, voi știți, dar ei nu știu. Ai băut paharul de bere, ai pus degetul pe vârful piciorului, te învârte de 10 ori, te întorci. Fără ajutor. Fiți atent, fără ajutor. Fără niciun fel de ajutor. E, te duci, te opresc băieții noștri. Deci, dacă te duci, te opresc băieții noștri. Oameni buni, începe cel mai funny concurs din lume și vreau să-i aplaudăm pe primii noștri concurenți! La mâna când ești gata să spui, da? La semnalul meu. 3, 2, 1, pleacă! Hai, aplauze, aplauze! Pe paharul, tot, nu vărsăm nimic. Haide, 1, 2, hai, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu, ce fresh e, mă, aplauze! Pleacă următorul, ia, fii atent, Gabi Sabu. El pentru bere a venit, nu de altceva. Nu vărsa cu moniesc pe Dumnezeu. Hai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, capul jos, 7, 8, 9, 10 și pleacă! Bă, ce fresh sunt ăștia, frate! Hai! Băi, cred că i-am vorbit invers decât erau beți și i-a trezit. Hai, trei tare, 1, 2, 3, tare, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hai că ăsta se duce, 10, dă-i drumul. Pleacă Fane! Hai, Fane! Dă-i drumul, 1, 2, 3, 4. Fane reține apa și șunca presată. Cât e? 7. Mai jos, mă! 8, 9, 10. Și să vedem ce timp avem. Aplauze pentru ei, oameni buni! Minute! 2 minute, aplauze pentru ei că au terminat în 2 minute! Hai, tati! Hai, tati! Următoarea echipă, cine e? Valahi, mă, toți ăștia, mă! Lipsește martie din post, n-are cum. Cu șeful lor adipos, Chesu. Pregătiți, domniță, pregătiți. Încă o dată aplauze pentru Valahi. Băi, 4, 1, 5. Ok, sunt susținători, mă. Hai! Hei! La mâna când ești gata să spun. 3, 2, 1, pleacă! Haideți să-l vedem. Deci ca o gazelă în Serengeti de elegant. Uite-l, mă, cum bea. Bă, uite așa să bea o bere, mă. Nu dăm nimic pe jos. Așa, mă. Hai că poți, ești mai puternic ca durerea. Să nu faci aspargilius. Hai, 1, 2, 3, ajută și Silviu. 4, 5, 6, 7, 8,
9 și încă una, 10. Hai! 10. Hai! Următorul! Haide! Nu. Hai, opem. Deci, râde, dar nu fără să mincinta. Pierdem timp prețios, știi? Băi, chesule, te să aduci un om cu valva mare, mă. Las, compensează ceva. Exact, așa. O prăjitură, o mititel? Hai puțin. Hai, lasă așa, hai, dă-i tare. 1, 2, 3, 4, mâna jos. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hai. Puțin confuz, dar nimerim. Lasă să vină. Pleacă următorul. Mâna pe picior trebuie. Uite ce-mi spun oamenii. Mâna pe picior. Mâna jos, mâna jos. 3, numărați! 4, 5, 6, 7, 8, 9 și ultima 10, pleacă! Și ultimul. Avem un timp de 2 și 38, ați pierdut 2, au avut 2 ăia. Aplauze pentru curajul lor! Pregătit de următoarea echipă. Băi, cine s-a așteptat la dragii noștri internați să obțină un timp atât de bun? Mădălin din Călăraș!